Audi Q3 2014-2015 cu un motor de 2.0 TFSI, 200 de cai. Aveți grijă, e o mașină cu multă putere. Deci, astăzi, vreau să vă povestesc un pic despre acest SUV care se încadrează în categoria de crossover, dar arată el mai mare ca un crossover. Într-adevăr, vizual, ai senzația că ești într-o mașină foarte mare, iar în interior stai cam puțin loc. În fine, haideți să vedem cum arată un salon la asemenea automobil. Și mai exact, avem un salon de piele cu dotări foarte faine. Aici avem regularea scaunului electric, foarte, foarte bună. Nu este completația maximă, dar este o completație destul de lejeră. Avem aici comenzile pe volan, care sunt foarte importante. Reglarea geamurilor din toate direcțiile posibile. Chiar și portbagajul se deschide electronic, fără a trage sau a rupe de mâner, deoarece avem un buton special pentru aceasta. Și chiar o să încerc să vă arăt, ca să vedeți singuri. Foarte, foarte faină treaba asta gândită. Evident că chestiile astea le-au dotate și chiar și multe mașini, dar exact pentru acest model și anul care îl are, este o chestie foarte faină. Și totodată putem să-l închidem din buton înapoi. La portbagaj ne întoarcem un pic mai târziu. Haideți să vă arăt cum stă treaba din spate. Ei bine, din spate loc cam puțin. Băieții, să mă înțelegeți. Aici cumva poți face ceva, dar trebuie să știu dacă mai mititel. Dar în schimb e tare confortabilă, e moale, e bine, adică. Dar totuși, avem un buton care blochează ușile, foarte fain, un încărcător, două deflectoare și suflă ele foarte bine, sunt reglabile în orice poziție care doriți, mai tare, mai încet, avem spațiile astea pentru depozitare aici, mânerele sunt comode, în ușă, aparent chiar dacă ușa e mică, dar loc este destul de mult, e destul de adânc. Geamurile se deschide electronic. Mare chestii nu puteți observa aici. Haideți să vorbim un pic despre padlacotnicul ăsta. E larg, e foarte, foarte, foarte lat. E mare, e comod. Stând așa, e foarte bine. Avem aici cumva pahare care ies în felul următor. Nu știu cât de durabile ele, cât de bune, pentru că cam nu se ține foarte bine, s-ar putea să pui o sticlă ceva să țară în tot salonul, dar totuși, totodată aici avem spațiul ăsta de depozitare cam mic, dar totuși ceva îți încape aici în portofel, sau poate ceva acte sau poate altceva. E foarte, foarte bun. Nu are cumva alte poziții decât atât, dar e înalt și asta e fain, ai și loc de desubt. Aici putem vedea că puteți face accesul în portbagaj. Dacă aveți ceva nevoie să luați din timpul mersului, ca să nu vă opriți să deschideți portbagajul, vă luați direct din salon. Și cam ce ține de spate, asta e tot. Ușile sunt destul de grele, se închid foarte ok. Se închid foarte bine, zgridoșoare, chiar și materialul ăsta de pe uși. Cu timpul nu și-o pierdut din calitate, nu s-o zgâriet, chiar dacă la multe autoturisme chestia asta de obicei are probleme. Să nu uităm și nu în ultimul rând, deci noi avem sus și o panoramă foarte faină. Ea nu se deschide totalmente, dar totuși îți oferă o leacă de soare în salon și căldură și emoții tari pe timp de vară să ieși sus. Ok, iar și ține de ușă, aici avem un plastic moale, dar totodată și este strâns foarte bine. El nu hodorojește, nu face gălăgie în zadar. Avem și designul ăsta frumos de la Audi. Tot e plastic, dar văd că nu s-o ros din timpul exploatării. E super ok. Aici avem deblocarea ușii. Foarte comod. În general, eu vorbesc de VAG Group. Chestiile astea sunt poziționate foarte bine, deoarece sunt la alte mașini unde stau ascunse butoanele de peste tot. Și aici nu e confortabil deloc. Ce avem aici? Avem spațiile de depozitare. Aici cumva
E spațiu îndeajuns, dar aparent Audi nu s-o gândit să facă aici cumva mai curățel în care să poți să-ți pui ceva, un stingător, o trusă medicală sau altceva. În schimb, accesul la cabluri este foarte simplu. Dacă aveți nevoie să reparați ceva electronic, e fenomenal. De desubt avem roata de rezervă, dar înainte de toate, că să avem o roată de rezervă, o să încerc să deschid așa mai tare, avem un subwoofer. Dacă vrei să scoți roata de rezervă, trebuie să scoți subwooferul, apoi îți iese roata. În rest, aici nu avem nimic deosebit, totul este ca la o mașină obișnuită. În partea opusă, o să te rog să vii un pic mai așa, ca să-ți arăt. Aici avem un încărcător, o intrare pentru electricitate. Nu știu exact ce ai putea să pui aici la încărcat. Iarăși, un frigider doar de. Avem și așa o setculiță care cumva poți să-ți pui ceva obiecte să-ți țină. Totodată, Audi, foarte urât. Aici aveți spațiu de depozitare. Nu aveți nimic ca să țină acele obiecte. Iar aici, practic, este imposibil ceva de pus, deoarece plasticul ăsta acoperă tot locul. Urât din partea voastră. Dar asta este. Proprietarul își ține toate lucrurile într-o asemenea gentuță, stingător, trusa medicală și restul accesorilor care sunt pentru mașină. După cum observați și bara, e într-adevăr înaltă bara din spate, dar pentru a încărca ceva obiecte mai grele, mai mari, e destul de ok. Nu te forțează să ridici foarte sus ca să bagi în portbagaj. El nu e foarte adânc. Dar totuși, pentru clasa care o are, e foarte ok. Plasticul de pe portbagaj în sine, de pe ușă, cam nu e cel mai bun. De la anii care i are deja undeva e ros, undeva e zgâriet, să spunem, aici totodată se ascunde la noi semnul de avarie. Gândit foarte bine treaba asta de către Audi, noi o să scoatem, din câte am înțeles, el nu a fost scos niciodată de aici. Și cam asta e tot ce ține de portbagaj. Aici motorul nu are probleme. Nu se urmăresc anumite defecțiuni la acest automobil și mai ales la aceste motorizări. Audi a făcut chiar o motorizare foarte bună. O dat Dumnezeu, avem și noi o mașină la care capota se ridică cu amortizatoare, dar nu stă cu băți, și e și foarte important. Motorul lucrează perfect, nu îți mănâncă ulei, nu se urmărește mâncături de ulei, puterea este îndeajuns, 200 de cai îți ajunge așa cu 300 de moment. Perfect, mașina merge ideal pentru caroseria care o are, încărcată, descărcată, faci treabă superbă. Deci, după câte vedeți, deflectorul de aer, adică filtrul de aer, avem acumulatorul aici, siguranțele, spațiu lângă motor destul de mult, iarăși, pentru o defecțiune care nu va fi niciodată la Audi, loc este îndeajuns să schimbi un filtru de ulei sau să schimbi alte chestii pe aici care sunt necesare. Asta-i tot ce o să veți faceți. Să deschideți capota, să vedeți dacă e curat, să schimbați ulei și să o închideți înapoi. Haideți să vedem care e situația șoferului din față. Deci aici, dotări avem multimedia. O chestie foarte stranie la Audi, care eu, de exemplu, nu înțeleg. Avem două cartele SD, adică două intrări pentru SD card. Mă gândesc eu așa că ar fi una pentru navigație și una pentru multimedia. Avem un sistem de Bluetooth, putem să ne conectăm telefonul, să vorbim, să ascultăm muzică. E o chestie foarte, foarte bună. Iar și ține de conexiunile pentru un USB, practic nu le avem deloc. În zona asta de depozitare avem o intrare, cumva, pentru audio, dar ea este făcută sub intrare de Audi, nu este un USB obișnuit pentru noi. Aici, la fel, ca să-ți pui un stick să asculți o muzică sau altceva, din păcate, Audi o zis că așa nu trebuie, nu se poate de făcut. În fine, în rest, deflectoarele sunt mari, condiționerul lucrează foarte bine. Schimbătoarele astea de cumva tării, adică setezi ca și cum aerul, temperatura, se putea de făcut o roticică, adică stai de fiecare dată să dai mai încet sau mai tare sau nu știu cum, hai și să apăsăm de 100 de ori, cam este incomod. Iar și ține de scaune, avem încălzirea în scaune, lucrează perfect, nu a fost dotat cu răcire în scaune, ceea ce ar fi foarte fain. În rest, schimbătorul de viteză, avem o cutie 6 trepte, și regim sport și regim normal.
Aici avem o zonă în care poți să încarci telefonul. Spațiul ăsta e destul de adânc. E mic, dar este adânc. Îți încape lucruri foarte multe. El este modificabil, cumva poți să-l pui mai în față. Eu cred că se putea de făcut o lecuțică mai lung. Are și câteva poziții în care poți să-l poziționezi mai sus, mai jos. Foarte important pentru șoferi. El chiar, într-adevăr, îți faci condusul mai confortabil. Comenzile pe volant sunt banale. Avem ca să dai comenzile prin voce, să dai mai tare, mai încet. Avem cruise control, care la fel poți să-l reglezi. Totodată din comenzile astea poți să navighezi pe bordul de comandă de aici. Avem cruise control simplu, care îți menține viteza. Volanul este reglabil cât și în sus, cât spre tine, de la tine. E foarte ok, poți să-ți reglezi cum îți place și cum îți place să stai. Asta e foarte important. Scaunele se reglează în toate tipurile posibile, începând de la zona asta, terminând chiar și zona din spate. Mai în față, mai tare, mai încet, mai sus, mai jos. Scaunele se reglează perfect. Muzica bună. Din nou, nu o să vă arăt pentru că la voi nu o să sune la fel. Iar acum, hai să vedem cum se comportă acest automobil pe autostradă. O să încep în primul rând de la faptul că, da, este crossover, da, este mititeluț, vizual pare mare, evident, dar în interior, cum ați observat, și în portbagaj, și la scaunele din spate, e cam puțin loc. E normal, adică din punct de vedere, dacă ne uităm la un crossover, e un spațiu adecvat pentru asta. Nu poți să spui că, adică evident că îți dorești mai mult. Dar asta este și ca atare e de ajuns loc. Pentru că dacă mergi undeva într-o călătorie și mai exact stăpânul an de an merge că la mare, că la munte, având un copil, adică în 3 persoane, mereu cu bagajele în cap, mereu are spațiu și nu își face griji la capitolul acesta. Dacă vorbim de consum, ei bine, toată lumea îl interesează și consumul un asemenea automobil de 200 de cai, de 2.0 benzină, în oraș, stabil 9 litri, în dependență de mers, evident, dar datorită faptului că totuși avem o cutie automată, din toate timpurile, să știi, cutiile automate consumă mai mult decât o cutie mecanică, pare mie că la acest model avem și adică completația cu cutie manuală. Aici, totuși, 9 litri stabil, poate pe locuri mai mult, poate pe locuri mai puțin. Când ieșim în afara orașului la traseu, lucrurile se schimbă relativ mult. Ei bine, și mai exact, vorbim de un consum 6,5, maxim 7 litri. Indiferent este mașina încărcată cu haine, cu diferite obiecte, indiferent de momentele acestea, chiar și cu un pic de accelerație în anumite porțiuni de drum. Mașina nu este foarte grea, adică cumva, dacă nu mă greșesc eu, o tonă 600, o tonă 700, e destul de ușuric. Printre altele, vreau să spun că vizual pare mare, dar în interior nu pot să spun că e puțin loc. Dar e miticuț ca atare după gabarituri. Noi pe asta. Noi mai târziu o să testăm cam cât ar face 0 la 100 în diferență cu cartea. În carte la noi este specificat 7,8 secunde, dacă nu mă greșesc, de la 0 la 100. Noi să vedem fizic cam cât s-ar primi. Eu nu cred că sunt 8 secunde, eu cred că sunt mai mult, dar vedem, deoarece sunt două moduri de mers, ar fi modul drive și modul sport. Încă nu am simțit de când merg la volan diferențe foarte mari. Și ține de motorizare și cutie. Cutia foarte bine se comportă. Eu cred că pot să spun că e una dintre cele mai bune cutii, sau mai bine zis mașini la care le-am condus, și cutia nu se simte când își schimbă viteza, nu zmuncină, foarte comod. Eu nu, adică cumva nu simt, de parcă ar merge pe, nu știu, pe o mașină electrică din punct de vedere a simțului de schimb de viteză. Bravo! La capitolul ăsta Audi nota 10 din partea noastră. Motorizarea.
Cum suntem noi deprinși, de obicei motoarele pe benzină, de fiecare dată au pusă puterea de obicei pe turații mari. Turații mari, asta ar însemna de la 5.000 de turații și mai sus. Adică, practic, zona 5-7.000 e zona de turații cea mai bună pentru motor în care el poate să dea puterea cea mai bună. Aici, Audi are o turație relativ cumva bună pentru accelerarea maximă și el dă toată puterea din motor, cel mai bine la o turație de 4,5, 4,9. Adică cumva turația e pusă jos, puterea pe cutie e pusă jos. Foarte interesant, cumva noi am mers prin oraș, am mai accelerat. Nu știu dacă zi de zi a să simțiți diferențele este sau a să atrageți atenția la aceste momente. Noi am atras atenția, noi considerăm că nu-i mare treabă lucrul ăsta, dar e bine de știut. În cazul în care încerci să spunem că să te mai întreci cu o mașină pe drum, ai schimbat modul manual în care să-ți schimbi tu singur treptele, e bine de știut că cea mai bună rotație pentru a schimba viteza este 4,5 sub 5 turații. Nu mai are rost să alturezi până în 6,5 sau chiar până în 7, pentru că deja acolo puterea nu mai este atât de bine efectuată de către motor. Deci încercăm să testăm cum se comportă 0 la 100 în regim normal. Deci 2, 3, 1. Acum 0 la 100 în regim sport. Deci 3, 2, 1, start. Deci, cum ați văzut, eu, după senzații, cred că e în jur de 7 secunde. O să vedem pe video, dar asta iarăși în regimul sport. În regimul obișnuit, eu cred că sunt chiar 9 secunde. Chiar interesantă treaba asta, dar puterea este destul de mult. Dacă ieși la o depășire, cu siguranță nu rămâi în urmă, dar chiar te duci și cel mai, nu că bine sau rău, dar îți intră asta în sânge și vrei tot mai mult și mai mult putere. Și mașina asta îți dă mai mult și mai mult putere. Vă rog frumos atenție la drum. Și acum la final. Oare ce prezintă această mașină pentru anul 2023? Totuși noi vorbim de o mașină care în curând o să aibă 10 ani de zile. Cu siguranță își merită banii, își merită deoarece are o calitate perfectă. Dacă vorbim de bani, astăzi pe second hand așa mașini se găsesc aproximativ la un preț de 15.000, chiar și sub 18.000 de euro. Consider că nu e chiar un preț adecvat pentru acest automobil. Consider că un 14, maxim 15.000 de euro ar fi perfect. Dacă îl găsiți într-o complectație mai bogată, atunci putem să vorbim de un preț mai înalt. Atâta timp cât anumite lucruri nu sunt dotate aici, eu consider că prețul 14-15 este foarte bun. Acum, dacă mergem la concurență, avem pentru acest model concurentul principal, ar fi un BMW X1, care cu siguranță pot să vă spun că nu e la fel și nu e la fel în toate. BMW-ul, în general, a fost făcut mai mult pentru, nu că mai mult, dar se pune accent pentru viteză, pentru un pic de drive. Ei bine, Audi are viteză, are drive, dar el vrea mai multă calm, liniște, mai, să-i spun așa, un fel de stil de birou. Pentru persoanele care deja nu le este interesant să întreacă cu cineva la semafor, care e primul, care e ultimul. Dar totuși, vă recomand, căutați, vizitați, cătăiți-vă, foarte important, verificați dacă totul lucrează. Tot ce am vrut, tată, să vă spun, v-am spus, tot ce am vrut să vă arăt, v-am arătat. Eu vă mulțumesc că voi a fost Moldrive.